O voce de sus. Acei aleși de pretutindeni, copiii mei răscumpărați, opriți-vă o clipă numai și glasul sfânt să-l ascultați. Sunt eu acel ce vă vorbește, cel ce pe cruce am murit, cel ce am vărsat curatul sânge pentru voi toți, căci v-am iubit. Acum, din slavă și mărire, privesc spre voi și vă veghez, și iarăși ca atunci la cruce, din nou în duh mă întristez, căci iată văd că pocăința nu o trăiți după cuvânt și adesea în mocirla lumii vă murdăriți veșmântul sfânt. Din dragostea cea fără margini v-am dăruit fiori divini ca și voi fără încetare să vă iubiți ca și creștini. Dar iată că fără de legea v-am presurat ca un șuvoi și focul dragostei preasfinte abia mai pâlpâie în voi. V-am dat talanți la fiecare, ca să-mi slujiți neîncetat, dar în ștergarul nepăsării și în pământ i-ați îngropat. 30 de arginți ceruse Iuda când m-a vândut în Ghețimani, și iarăși, după atâtea veacuri, mă văd vândut de frați pe bani. S-a lepădat de mine Petru când slujnica l-a întrebat, dar azi, ca în ziua pătimirii, de tot mai mult sunt lepădat. V-am poruncit prin Cartea Sfântă să nu iubiți ce e lumesc, să nu lăsați vrăjmașa mână să semene ce e firesc, dar ce văd astăzi în familii și în adunările de frați? Sunt fire multe de neghină și snopii mei nu sunt curați. Nu mai e mult și din mărire curând cu slavă voi veni și focul aspru al judecății va însoți aceea zi, ca fulgerul ce se arată în liniștea tăcutei nopți și care cu a lui tărie provoacă panică în toți. La fel va fi și-a mea venire când trâmbița va răsuna, chemând din patru zări de lume popoarele spre a judeca. Tu cum vei sta atunci? Cu teamă? Ca și acei ce m-au hulit? Sau plin de bucurie sfântă să te întâlnești cu al tău iubit? De aceea azi te îndemn din suflet, din sufletul de Dumnezeu. Trezește-te și te ridică, fii sfânt și drept, poporul meu, căci harul este pe sfârșite și judecata va veni, dar cine oare poate să sufere aceea zi? Când azi la pieptul meu de tată te chem viața să-ți îndrepți, ca prin a ta purtare sfântă să intri în raiul celor drepți, tu nu mai amâna o clipă, renunță în totul la păcat, căci brațul sfânt al judecății zdrobiva tot ce nu-i curat. Țărâna merge în țărână, dar ce e sfânt nu va pieri, căci chiar din mâna mea divină răsplata sfinții își vor primi. Îmbracă haina pocăinței și n-o mai dezbrăca nici când, păstrează-o albă și curată cât mai trăiești pe acest pământ și îți mai spun atât. Veghează, cu nuna nimeni să nu-ți ia, de mult doresc aici în slavă să fii pe veci mireasa mea. Cu nuna sfântă a curăției, oricând cu cinste să o porți, căci vreau să trec cu tine în brațe printre ale cerurilor porți și înaintea celui veșnic, în fața sfântului altar, vreau să mă înfățișez cu tine, tu, rodul meu de pe calvar. Dar pentru ca să ajungi acolo, în sfântul nou Ierusalim, rămâi curată și în credință, păzind cuvântul meu. Amin.